Bună ziua și bine ați venit la cel de-al optelea webinar din seria dezbaterilor Aspen Dialogues, organizat de către Institutul Aspen din România. Titlul discuției de astăzi: puterea economică a industriilor creative și ne vom axa pe fenomenul numit screen turism. Webinarul va analiza ca studiu de caz screen turism. Este un concept care se referă la promovarea de țară prin mijloace audiovizuale. România este o țară cu un potențial turistic foarte dezvoltat și care își poate îmbunătăți imaginea de țară și poate deveni o locație mai populară pentru turiști în urma promovării unor destinații turistice sau altor elemente specifice naționale ce se regăsesc în filme sau seriale de televiziune. Acest dialog este imaginat ca pe o discuție liberă, dinamică, în bună tradiție a metodei Aspen. Îi avem alături de noi astăzi pe domnul Răzvan Pârjol, secretar de stat în Ministerul Economiei, Energiei și Mediului de Afaceri, domnul Tănase Stamule, consilier de stat, Cancelarea Primului Ministru, doamna Iuliana Tarnovețchi, producător de film, Alien Films Entertainment, domnul Andrei Boncea, producător de film, Frame Film, Teodora Pletosu, consultant cercetător CHEA European Affairs, domnul Călin Ile, președinte al Federației Industriei Hoteliere din România, și doamna Elena Ionescu, director Divizia Fonduri Europene, Libra Internet Bank. În primul rând, doresc să vă mulțumesc și dumneavoastră că sunteți alături de noi și că v-ați rupt această oră jumătate pentru o discuție care sper că ne va aduce un pic mai aproape de înțelegerea acestei legături strânse dintre sectorul audiovizual, mai exact producția de film audiovizuală, cinematografică și audiovizuală, precum și impactul ei asupra economiei și asupra turismului. Cred că discuția de astăzi poate să înceapă printr-o imagine de ansamblu, un overview, iar acest lucru ne-l poate oferi Teodora prin analiza pe care o fac ei constant vis-a-vis de industriile creative, și am să o las pe ea să ne povestească un pic mai mult despre ce este CHEA European Affairs, dar mai ales despre ce înseamnă industria de film, fie că vorbim de cinemaul tradițional, fie că vorbim de producția audiovizuală dedicată TV-ului sau mediului non-linear, în economia unei țări, în economia europeană și relația cu turismul. Teodora? Mulțumesc, Alex, pentru introducere. Țin să mulțumesc încă o dată ție, Alex, și Institutului Aspen pentru invitație și pentru că îmi oferiți posibilitatea de a colabora pe această temă de interes, de altfel, la nivel european, a puterii industriilor creative și, în special, industriei filmului asupra economiei și societății. Vorbind cu Alex, am ajuns la concluzia că aș putea să introduc această discuție, în special pe tema screen tourismului, printr-un context mai larg în ceea ce privește diferitele măsuri de stimulente financiare pe care industria filmului și mai larg industriile creative le pot primi prin anumite politici publice. Aici ne referim mai concret la acele scheme de cash rebate sau de tax shelter, un exemplu între multe altele, specifice și luate din ce în ce mai mult la nivel european și național, de fapt, în statele membre, pentru a dezvolta această industrie a audiovizualului și pentru a urmări un impact economic pozitiv pe care această industrie îl poate avea într-o țară sau într-o regiune. Doar ca să introduc, de fapt, în câteva cuvinte ce fac eu și ce facem noi la CHEA European Affairs. Așa cum Alex a precizat, sunt cercetător și consultant la CHEA European Affairs, care este un centru internațional de cercetare și consultanță pe tema politicilor culturale publice și a industriilor creative și a impactului lor asupra socioeconomic, să spunem, la nivel european, național și regional, atât în Uniunea Europeană, dar și internațional, în afara ei. Avem o istorie destul de vastă, cu experiență în diferite studii și impacte economice, evaluări, ceea ce privește acest impact al industriei creative, at large, să le spunem. De asemenea, avem un record de consultanță și strategică pentru diferite instituții publice la nivel european, cum ar fi Comisia Europeană, Parlamentul European, Consiliul Europei, dar și varii instituții publice la nivel național și regional, cât și pentru diferite organizații private în aceleași domenii.
Ce aș putea să vă mai spun este că avem de asemenea un portofoliu în accesarea fondurilor europene și a diferitelor mecanisme financiare pentru diverse organizații, și operatori culturali încălată la nivel european și național. Suntem activi din 1999 și cam asta ar fi ca ansamblu scurta introducere. Așa cum povesteam mai devreme, o să încerc să fac o introducere destul de generală începând de altfel într-un context al recunoașterii industriilor creative și sectorilor culturale la nivel european prin politici publice, urmând mai apoi să fac o imagine de ansamblu în ceea ce privește diferitele metode, mecanisme de stimulente financiare care există acum în statele membre europene, în special în ceea ce privește industria filmului. Aș putea începe cu câteva cuvinte, iar în sens foarte larg, despre cum în ultimele 20 de ani deja există o recunoaștere graduală la nivel internațional, deci nu numai la nivelul Uniunii Europene, dar și dincolo de Uniunea Europeană, a contribuției acestor sectoare culturale și a industriilor creative la creșterea economică și dezvoltarea socială și teritorială. Acest lucru este recunoscut în diferite documente și cărți albe, să le spunem așa, ale unor organizații ca UNESCO, Organizația Europeană pentru Colaborare și Dezvoltare, cât și diferitelor documente pe care Uniunea Europeană și implicit Comisia Europeană sau Parlamentul le-a declarat de-a lungul anilor. În particular, mă refer aici la impactul pozitiv pe care sectoarele culturale și respectiv industriile creative, prin, să spunem, funcționalitatea lor multidisciplinară, îl pot avea la dezvoltarea unor domenii conexe sau teme de interes pentru politicile publice, cum ar fi, aici mă refer în special la turism, la teme ca inovație și cercetare și la teme ca digitalizare în general. Așa numitul spillover effect este recunoscut în literatura de specialitate și acest lucru a fost foarte important pentru că, recunoscând acest spillover effect pe care industriile creative îl au, să spunem că aceste industrie beneficiază gradual de finanțare europeană crescută în ultimii 10-20 de ani, prin, în primul rând, cum imaginez că mulți dintre voi deja cunoașteți, programul Europa Creativă, care este programul far, să-i spunem, destinat sectorilor culturale și dezvoltării industriei creative în Europa. În schimb, în ultimii ani a existat această abordare transsectorială crescută prin care sectoarele creative și industriile, sectoarele culturale și industriile creative beneficiază din ce în ce mai mult de alte fonduri publice, cum ar fi COSME sau Horizon 2020 sau Erasmus, fonduri care sunt destinate către cercetare, inovație, către dezvoltarea și competitivitatea IMM-urilor, chiar și prin fondurile structurale, care sunt gestionate la nivel regional și nu neapărat european. Pe de altă parte, în ciuda acestei, să spunem, creșteri a sprijinului public pe care sectoarele culturale le au în ultimul timp, nu există, să spunem, o sinergie, dacă vreți să o numim așa, între aceste diferite programe de finanțare pentru a susține în mod consolidat și strategic industriile creative și nevoia lor de dezvoltare atât în Europa cât și la nivel național, local și regional. Pentru a amplifica, aceste programe sunt foarte competitive, fiind gestionate la nivel european și centralizate, ceea ce face destul de greu ca diferiți operatori, știm foarte bine în industriile creative, fiind foarte mici și foarte mici în general, nu pot neapărat, nu au capacitatea necesară să atingă aceste instrumente. De aceea este un trend în ultimii ani ca industriile creative să se orienteze destul de mult către instrumente private de finanțare, care se întâmplă foarte mult la nivel național sau local sau regional, cum ar fi, prin exemplu, prin împrumuturi bancare, despre care, bineînțeles, doamna Irina Ionescu ne poate vorbi mai mult mai încolo. Totuși, aceste, să spunem, instrumente au anumite limite în ceea ce privește orientarea către industriile creative, pentru că instituțiile financiare, bancare, nu, pentru moment, e foarte dificil să înțeleagă cum anume aceste sectoare și aceste industrii funcționează,
cum anume riscul investițiilor poate fi evaluat și deci, prin urmare, cum anume se poate investi pozitiv în aceste industrie. Așa că, în acest context de dificultate, să-i spunem, financiare și de sprijin pentru aceste industrii, aceste stimulente financiare pentru dezvoltarea industriei creative și culturale devin un instrument din ce în ce mai popular, iar la nivelul politicilor publice, pe care membre europene îl implementează pe teritoriul lor. Așa că ideea este că există un mix de finanțări disponibile și foarte important de ținut minte este că aceste diferite instrumente pot acționa complementar pentru a ajuta și a sprijini aceste sectoare să se dezvolte, să crească și să producă diferite produse artistice și culturale de calitate. Cum anume funcționează aceste stimulente financiare, sunt motivate de parte de două planuri mari, două motive mari. Pe de o parte, nevoile industriilor creative de dezvoltare și pe de altă parte, impactul anticipat pozitiv al acestora asupra economiei și societății. Concret, pe cazul industriei de film, dacă ne gândim la producția de film, este o activitate foarte complexă, după cum știm, care se desfășoară pe o durată foarte lungă de timp, are nevoie de o mână foarte mare de lucru, de aptitudini și skill-uri diferite, în domenii diferite. De aceea, asta înseamnă că ea poate crea locuri de muncă și activitate economică foarte mari, poate crea o imagine pozitivă, așa cum o vedem mai încolo în discuție, culturală și turistică a diferitelor locații de filmări, deci a țării respective, a teritoriului respectiv, la nivel național și internațional, însă, pe de altă parte, necesită și investiții destul de ridicate, ceea ce înseamnă, dacă e să o luăm concret, obținerea unor finanțe importante din diverse surse, producătorile nevoiți să le obțină pentru a putea continua filmarea pe acea durată de timp. De aceea, stimulentele financiare pentru producția de film, concret, intervin în scop restrâns pentru a sprijini producătorul în realizarea filmului, dar și în scop larg pentru a genera investiții în economia locală, asta ca sprijină la ideea politicilor publice a unui guvern. Dacă aș face o scurtă trecere în revistă a tipurilor principale de stimulente financiare care există acum și sunt foarte, le spunem, populare la nivelul statelor membre în Europa, am avea, în primul rând, stimulentele fiscale, care sunt instrumente de dezvoltare a industriei filmului prin stimularea investiției private. Aceste stimulente sunt scheme, să le spunem așa, sunt deja implementate cu foarte mult succes în țări ca Italia, Franța, Marea Britanie și Belgia, dar în ultima vreme au început să fie implementate foarte mult și în state mai mici sau mai slabe de vedere economic, cum ar fi Lituania sau chiar și Ungaria. Ungaria are o istorie destul de mai veche în orice caz. Un exemplu concret este așa numitul tax shelter sau deducere de impozit, doar două cuvinte despre cum funcționează ca să putem compara. Asta înseamnă că orice tip de companie privată sau persoană fizică poate deduce o investiție făcută în producția de film din veniturile taxabile ale acelei entități. Un alt tip de stimulent fiscal ar fi creditul fiscal, care presupune reducerea directă a impozitului cu suma cheltuită în producție. Un alt tip de mecanism esențial este așa numitul cash rebate, despre care știm că schema asta a fost introdusă curând și în România pentru producția de film. Este deci mecanismul care rambursează direct producătorului o parte din cheltuielile eligibile. Deci este producătorul cel care plătește și cel care este rambursat ulterior prin această schemă. Sunt scheme de cash rebate foarte competitive în țări ca Cehia, Polonia, Croația, chiar Estonia. Țările Baltice au un istoric foarte bun în aceste mecanisme, în implementarea acestor mecanisme pentru producția de film. Un al treilea, să spunem, mecanism foarte important ar fi exact mecanismul de garantare al împrumuturilor bancare. Sunt instrumente care acoperă, să le spunem, diferite portofolii de împrumuturi făcute de bănci în sectoarele creative, cum ar fi mecanismul de garantare din cadrul Europa Creativă, care urmărește intensificarea activității de creditare în favoarea diferitelor IMM-uri din sectoarele creative, cu mare accent pe industria filmului. Despre asta, iar doamna Elena ne poate vorbi mai multe, pentru că cei de la Libra gestionează acum acest instrument în România. Astfel că putem vedea că sunt mai mulți beneficiari în cadrul stimulentelor fiscale. Beneficiarii sunt atât companii private,
care pot funcționa în orice sistem, în orice sector economic de activitate, cât și producătorul, producătorii de film, industria filmului. În cash rebate, în mecanismul acesta, principalii beneficiari sunt producătorii, iar în cadrul mecanismului de garantare, aici stimulentul este făcut pentru bănci, în primul rând, pentru ca ele să poată și alți intermediari financiari să poată oferi mai multe șanse pentru împrumuturii acestor IMM-uri din sectoarele creative și culturale. Am să prezint foarte pe scurt două studii de caz, să le spunem așa, de cum aceste două tipuri diferite de stimulente au fost implementate în două țări din Europa. Am ales pentru aceste exemple două țări destul de apropiate ca background economic de România, în același timp și foarte diferite, Lituania și Croația. În același timp, ele au două mecanisme diferite de care au fost implementate pentru producția de film. Dacă vorbim de Lituania, este așa numitul Tax Shelter, care a fost lansat în 2014 și este gestionat de către Centrul Național de Film din Lituania. Scopul, cum am precizat, a fost efectiv creșterea producției de film naționale și internaționale pe teritoriul Lituaniei, dar și atragerea investițiilor internaționale în economie, în economia țării. Mecanismul este un pic mai complicat decât cel prin cash rebate. Este vorba de o contribuție de maxim 20% din valoarea totală a producției filmului, pe care o companie sau o persoană fizică poate face direct producătorului. Această contribuție este susținută în două etape. Prima presupune o deducere din veniturile impozitabile ale investitorului de 75% din contribuție, iar a doua înseamnă că taxa corporate este diminuată cu valoarea contribuției. Deci, dacă o luăm așa, intensitatea beneficiului calculată este de în jur de 12% pentru acești investitori, iar producătorul, evident, este în beneficiu pentru că primește o parte a finanțării pentru producția lui de film. Evident, sunt anumite condiții de acces pentru ca anumite producții să beneficieze de aceste stimulente. Foarte important este testul cultural, prin care se demonstrează că aceste producții servesc cumva la cultura și la recunoașterea și promovarea culturii, spațiului unei țări respective, unei regiuni în Europa și internațional. Asta este foarte important pentru că ajută, de fapt, în Comisia Europeană are un test pe care îl execută pentru a accepta sau nu fiecare schemă de stimulent în fiecare stat membru, care ar trebui să nu dăuneze, să spunem, legilor competiției la nivelul pieței unice. Asta înseamnă că diferite sectoare nu pot fi, să le spunem, favorizate prin astfel de scheme. Și ideea în cadrul industriei creative și în special industriei filmului este că aici se favorizează foarte mult mecanismul cultural mai degrabă și, într-un al doilea plan, este favorizată, să spunem, contribuția economică a acestor sectoare. Deci, ideea este că aceste mecanisme sunt niște mecanisme de ajutor, să zicem, de sprijin indirect. Nu sunt considerate donații sau acte de caritate pe care statul le face, ci se urmărește o politică clară în spate, în primul rând culturală și în al doilea rând economică. Dacă trecem la impactul economic în cazul Lituaniei, cifrele sunt foarte pozitive. Între 2014 și 2017, numai producțiile internaționale care au fost realizate prin intermediul acestei scheme în Lituania, au adus investiții străine de aproximativ 25 de milioane de euro pe teritoriul Lituaniei în acești 3 ani și au generat cheltuieli generale prin activitățile de producție de aproximativ 43 de milioane de euro. De asemenea, au creat destul de multe locuri de muncă, în special freelance, în domeniul producției de film, în jur de 10.500, care au adus un venit salarial de aproximativ 7 milioane de euro. În același timp, venitul total adus numai prin activitatea de producție în Lituania, prin guvernul lituanian, prin TVA, prin impozitele pe venit și contribuțiile sociale ale acestor oameni care au lucrat prin intermediul acestei scheme, a fost de aproximativ 7 milioane de euro. Dacă ar fi să adunăm împreună producțiile internaționale și locale care au beneficiat de această schemă, cu mențiunea că producțiile locale pot beneficia de asemenea și de alte ajutoare de stat, cum ar fi ajutorul de granturi venit de la Centrul Național de Film din Lituania. Un venit total adus statului prin activitatea de producție cumulată a fost de aproximativ 11 milioane de euro. Ceea ce este deja, acestea sunt niște estimări, în primul rând, destul de conservatoare, pentru că în 2017
să spunem că impactul de bea începe să se vadă al acestei scheme. Considerăm că este un impact pozitiv, pentru că statul lituanian estimează că suma totală pe care a cheltuit-o prin implementarea acestei scheme a fost în jur de 9 milioane de euro, deci nimic. Asta a fost pentru Lituania, iar dacă ar trece în două cuvinte despre Croația, care implementează un cash rebate foarte competitiv pentru producția de film, lansat în 2012 și gestionat de către Centrul Audiovizual Croat, printr-un departament care se numește Filming in Croatia. E foarte important de menționat, probabil aici, că acest Filming in Croatia funcționează ca o comisie de film în Croația. Comisiile de film sunt foarte importante în industria filmului, pentru că ele practic permit promovarea teritoriului unei țări pentru ca alte producții internaționale să vină și să filmeze respectivele lor producții pe teritoriul croat în cazul respectiv, și funcționează ca un fel de mediator între aceste producții și diferitele servicii care pot sta la dispoziția acestor producători pe teritoriul unei țări, cum ar fi servicii de producție, bineînțeles, dar și servicii hoteliere, horeca sau alte servicii de finanțe, de asigurări și așa mai departe. Este foarte important pentru că o comisie de film, de fapt, crește șansele și crește promovarea unei țări internaționale și ajută foarte mult la implementarea acestor mecanisme de stimulare financiară. Acest cash rebate funcționa inițial cu 20% din rebate, să spunem așa, pe cheltuielile eligibile în producție pe teritoriul croat, care erau, evident, rambursate producătorilor, plătit direct producătorului croat sau cu producătorului internațional. În iulie 2018, acest rebate, datorită succesului lui, este ridicat la 25%, urmărind ca 5% adițional să fie adăugați în cazul producțiilor filmate în regiuni aflate sub un standard mediu de dezvoltare. Deci Croația încearcă foarte mult să maximizeze acest impact și social, dar și economic în regiuni care sunt maxim dezvoltate, tocmai prin promovarea acestei industrii de film și a filmării pe teritoriul croat. Încă o dată, sunt aceleași condiții de acces diferite. De exemplu, în Croația, echipajul tehnic și distribuția actorilor trebuie să fie, pentru o producție anume, trebuie să fie de cel puțin 30% să aibă cetățenie croată pentru a putea beneficia de această schemă. Aceasta urmărește ca, prin această schemă, să se dezvolte foarte mult și capacitatea, să-i spunem, și talentul local în sectorul de film. În ceea ce privește impactul economic, acesta a fost și el foarte, foarte bine, foarte pozitiv. În primii doi ani de implementare a schemei, între 2012 și 2013, cheltuielile salariale au crescut cu procentul enorm de 227%, ajungând la aproape 30 de milioane de cune croate, iar valoarea impozitelor pe venitul salarial generat de această plusvaloare în producție a crescut cu 477% la valoarea de aproape 4 milioane jumate de cune croate. Cheltuielile guvernamentale estimate pe acești 2 ani prin implementarea cash rebate-ului au fost de 17 milioane de cune, iar venitul total al statului din TVA și impozit pe venit din aceste producții a fost de 21,7 milioane. Asta calculat înseamnă că pentru fiecare cună croată investită de stat în stimulentul financiar, Croația câștigă aproape 1,8 cune. Ceea ce este un impact foarte pozitiv și binevenit pentru Croația, având în vedere de atunci criza economică și recesiunea în care, în special, Croația s-a găsit pentru destul de mulți ani printre celelalte state membre europene. Între 2014 și 2015 și 2016, succesul datorat unor anumite serii, cum știm foarte bine Game of Thrones, de exemplu, face ca din ce în ce mai multe producții internaționale să fie filmate în Croația, printre care și câteva blockbustere americane, cum ar fi Star Wars, Return of the Jedi și serialul Nightfall, care aduc iar mult succes, un venit foarte mare prin relocarea producției pe teritoriul croat. De exemplu, în 2015, producțiile din acel an aduc un venit total de 20,5 milioane de euro, iar în 2016, producțiile din acel an să spunem, generează cheltuieli pe teritoriul croat de aproape 9 milioane de euro pentru o investiție prin cash rebate de 1,7 milioane de euro. Deci, încă o dată, se vede clar profitul pe care statul poate avea prin implementarea unui mecanism de stimulent financiar.
Pentru a ne referi un pic și la ideea turismului și a creșterii atractivității de țară prin implementarea acestor scheme de stimulente financiare, dacă luăm doar exemplul Game of Thrones, anumite studii la nivel în Croația au revelat faptul că acest serial a fost responsabil de jumătate din creșterea anuală de 10% a numărului turiștilor numai în Dubrovnik în perioada 2012-2015, iar în Irlanda, o altă țară în care s-au filmat acest serial, să zicem, promovarea aceasta de țară prin și turismul a generat anual 40 de milioane de dolari în plus, numai în turism, prin intermediul faptului că oamenii vreau să viziteze locurile în care s-a filmat acest film. Acestea au fost câteva doar din impactele și cifrele pe care le putem aduna și le putem găsi în studii disponibile la nivel european, la nivel național, în diferite state membre, pentru a, să spunem, introduce un pic discuția despre importanța, să zicem, stimulării dezvoltării și creșterii industriei de film pentru a putea promova pe de parte imaginea unei țări, în prealabil în cazul României, internațional, și pe de altă parte stimula foarte mult economia și creșterea internă directă a țării noastre prin aceste stimulente. Vă pot transmite, evident, și am o prezentare PowerPoint care susține aceste cifre, în caz că vreți să vedeți mai multe și să înțelegeți mai multe despre acest lucru. Și vă stau la dispoziție, bineînțeles, pentru orice întrebare pe care ați putea să o aveți sau în legătură cu aceste subiecte. Mulțumesc! Mulțumesc foarte mult, Teodora. Oricum, la finalul discuției vom avea și o mică sesiune de Q&A unde putem să mai schimbăm și niște idei între noi, dar mai ales cu cei care ne privesc în moment de față pe Facebook sau Zoom. Continuând discuția, propun să vorbim cu domnul secretar de stat Răzvan Pârjol, se coordonează domeniul turismului în cadrul Ministerului Economiei, Energiei și Mediului de Afaceri. Și aș avea o întrebare către dumneavoastră. Cum este privit sectorul audiovizual în relația cu promovarea țării în momentul de față? O secundă. Acum vă auzim. Perfect. Spuneam că bună ziua în primul rând, domnule Trei. Bună ziua. Ceilalți, îl văd pe domnul consilier Samule, pe Călin Nile, Trei Boncea. Scuze pentru faptul că am întârziat, tocmai că veneam de la o discuție cu ministrul și pe această temă și pe tema altor scheme de ajutor de stat, dacă vreți să le numim astfel. Cred că putem să într-o vorbă așa englezească, to cut short the whole story, da? Deci să rezumăm un pic toate poveștile acestea. Fără dubiu, nu există vreun dubiu din partea cuiva că industria filmului și industria de producție a unui film este extrem de benefică nu numai pentru economia unei țări, dar și pentru vizibilitate, pentru faptul că o destinație devine din ce în ce mai atractivă și poate deveni o destinație de sine stătătoare numai prin faptul că acolo a fost filmat un film. Deci nu cred că are rost să dezbatem, sau dacă mă întrebați ca să vă răspund același lucru care l-am auzit până acum, vi-l confirm fără doar și poate. Ne cunoaștem foarte puțin, dar cred că în discuțiile mele inițiale cu Andrei Boncea, cu Cristi Bostănescu și toți cei care au venit aici la începutul anului, de când am preluat această schemă, le explicam că înainte de a fi în această funcție publică, mă ocupam printre altele de promovarea orașului București prin Bucharest Tourism Board, și consideram că prezența unei producții de film la București la momentul respectiv era mai mult decât benefică din foarte, foarte multe puncte de vedere pe care le știți mai bine decât mine. Deci cred că sunt foarte clar și rapid. Da? Este văzut extrem de pozitiv și cred că este un sector de activitate în care ar merita investit mai mult decât se investește acum. Și 50 de european. Mulțumim foarte mult. Acesta e un semn extraordinar de încurajator. Nu aveți dubii, domnule Treilea. Nu este. Nu e vorba de acest lucru. Dar dacă ar fi să discutăm un pic mai departe, într-o viziune un pic mai largă, asta pentru ca sectoarele cumva să poată să comunice între ele, dar să aibă și o dezvoltare împreună
pentru o promovare a țării în viziunea unei strategii naționale de turism. Există cumva vreun gând în sensul acesta? S-ar putea cumva găsi o modalitate pentru ca producția de film sau producția audiovizuală să fie integrată și să facă parte integrantă dintr-o strategie pe turism? Absolut. Ea nu a făcut parte până acum dintr-o strategie națională, dacă vreți, de turism. În momentul de față și în aceste 6 luni, pe lângă combaterea situației dramatice a industriei ospitalității datorată acestei pandemii, știți foarte bine, pentru că v-am văzut deseori ieșind public cu aceste probleme, ne luptăm cu soluționarea problemelor industriei filmului din trecut. Da? Sunt două aspecte acolo, pe de o parte plățile din trecut, pe de altă parte viitorul, și anume lansarea noii scheme de ajutor de stat, pe care ne-o dorim de foarte multă vreme, dumneavoastră mai mult decât mine, pentru că nici nu știam de existența ei până la această preluare în luna ianuarie. Paralel cu această luptă sistemică, dacă vreți, da? Pentru a rezolva himerele trecutului, încercăm să ne gândim și la ce bani am putea utiliza și sub ce formă pentru a promova această schemă. Ceea ce nu face decât să, sau ar trebui să facă să vă întărească dorința noastră de a continua această schemă și de a o stimula. Zilele trecute am avut o videoconferință cu persoane pe care dumneavoastră probabil că le cunoașteți, eu le-am văzut pentru prima dată în viața mea, reprezentanțe unei reviste și urma de altfel să vă rog să ne sfătuiți, da? Pentru că dacă domnul Boncea își aduce aminte, și îl salut încă o dată, și pe Cristi Bostănescu nu-l văd, dar presupun că e cu urechile ciulite, dacă vă aduceți aminte în lupta comună pe care o dădeam la începutul anului în preluarea acestei scheme, vă sugeram să vă uniți, să vă uniți sub o formă oricare ar fi ea, juridică probabil că ar fi mult mai bine, pentru că uniunea face forța și era mult mai simplu să vorbim cu o voce unică, care înțeleg acum ceilă, decât să ne dispersăm în zeci de întâlniri și telefoane neproductive. Dacă îmi permiteți un pic, domnule secretar de stat, și aș vrea să vă păstrați ideea cu discuția pe care ați avut-o. Păi nu știu, că dacă mă rupeți, ar putea să o pierd. Nu, vreau doar să, vreau altceva, să un pic să intervin, în sensul că în discuția aceasta ne dorim foarte mult să ne axăm pe ideea unei promovări în viitor a efectelor acestei scheme. Evident că sunt discuții care există și în spațiu public, există și la nivel instituțional, să spunem așa, dar lucrurile acestea, să zicem că nu sunt subiectul discuției din acest moment și cred că este mult mai important ca cei care ne privesc să înțeleagă foarte bine relevanța acestei scheme, având în vedere că mulți dintre noi de aici știm deja acest lucru și avem fiecare palierul nostru pe care încercăm să o facem să funcționeze lucrurile cât mai bine. Îmi cer scuze de intervenție, dar am vrut doar ca să cumva foarte să... Foarte bine, să știți că am înțeles asta și nici nu avem de gând să fac altfel. Bine că vârsta implică și răbdare, domnule Trăilă, deci v-am lăsat să terminați. Asta vreau să vă spun, că urma să discutăm, să vă întreb sub ce formă voi, nefiind juridic cumva, putem constitui un grup de lucru sau acest APF, cred că se numește, da? Dacă nu mă înșel, sau Alianța pentru Film, sau Alianța Producției de Film, sau așa mai departe, poate să ne fie un sfetnic instituțional bun, pentru că vă spuneam, urma să vă spun că am avut această discuție cu această revistă Variety, despre care cu siguranță știți mult mai mult decât mine. Și ei ne propun prezența României în acel Billion Location Variety Edition, așa mai departe, unde trebuie să vedem dacă merită sau nu să fim prezenți, la fel ca și în acel ghid în care înțeleg că s-ar putea să riscăm să nu mai fim, ca și locații pentru producerea de film. Deci, bineînțeles că face parte dintr-o idee de promovare viitoare. Va trebui să găsim bugetele respective, dar vom vedea ce a mai rămas în buzunarele bugetului de promovare internă și externă a fostului Minister al Turismului, dat fiindcă în acest an nu am reușit să facem prea multe activități, ca să putem promova și industria cinematografică. Sper că am răspuns parțial măcar. Da, nu, este un... E o propunere foarte bună. Evident că din perspectiva, dacă este să-mi iau pălăria Alianței Producătorilor de Film, ea este entitate juridică construită, dar despre toate acestea putem să discutăm în cadrul pe care deja l-am stabilit.
Mai departe, scuze. Aș vrea să-i mulțumesc domnului ministru și într-adevăr să-i confirm că la sugestia domniei sale am reușit la o primă întâlnire pe care am avut-o la începutul acestui an să ne adunăm și să formăm această alianță ca să avem într-adevăr o voce unică și comună și să avem ceva de spus în ceea ce privește industria noastră. Și nu pot decât să mulțumesc și să salut ideea care ne-a adus astăzi aici. Mulțumesc pentru această intervenție. Revin un pic, chiar dacă s-ar putea să fiu redundant, apropo de această idee a unei strategii naționale pe turism, este momentul de față în discuție vreo astfel de strategie? Strategia națională de turism a fost elaborată pe parcursul acestor ultime luni. La bază, nu vorbim despre film, da? Filmul apare, dar strategia națională de turism la bază pentru viitor s-a bazat pe un studiu făcut și o strategie făcută acum 2 ani de zile sub auspiciile Băncii Mondiale, acest proiect fiind mandatat de către Secretariatul General al Guvernului. Noi ceea ce am făcut, am preluat ceea ce era bun de acolo și am adaptat, dacă doriți, condițiilor actuale. Da? Condițiile actuale, bineînțeles, generate de schimbarea vieții noastre din toate punctele de vedere, da? De această pandemie. Ea conține, dacă vreți, 3 mari capitole. Un prim capitol inevitabil, din nefericire, în momentul de față, măsurile imediate și imediat următoare pentru relansarea acestei industrie a ospitalității. Vedeți foarte bine că nu suntem încă post-pandemie, nu suntem încă cu suveniruri ale pandemiei, o trăim încă în continuare și lucrurile uneori par chiar să revină la momente neplăcute și nedorite. Deci ăsta este un prim capitol de măsuri economice, dar și de măsuri, dacă vreți, de promovare și oarecum de stimulare a turismului, în special intern, pentru că am convingerea și cred că este un sentiment general pe care îl regăsesc și la colegii noștri din alte țări. Viitorul imediat, și nu aș ști să definesc ce înseamnă imediat, adică cât va dura acest imediat, va fi cu siguranță digital și local, da? Sau de proximitate. Sentimentul de siguranță sanitară cred că va fi acel factor primordial și definitoriu în alegerea unei destinații astăzi. Și ideea de călătorie cred că se va desfășura pe distanțe suficient de mici, chiar dacă se întâmplă în străinătate, ca să pot să revin acasă dacă ceva se întâmplă cum nu-mi doresc. Da? Deci asta a fost o primă parte a strategiei noastre. O a doua parte, dacă doriți, este o parte de a vedea un pic viitorul. Da? Viitorul care înseamnă în special promovarea. Nu vă ascund că de ani de zile există o idee de promovare într-un parteneriat public-privat. Dacă luăm modele deja cunoscute și de succes a unor țări care, din punct de vedere succes turistic, putem spune, și succes al destinației turistice sunt mai avansate decât noi, am văzut că modul de a promova țara se face întotdeauna într-un parteneriat public-privat. România în acești 30 de ani, în pofida fondurilor care au venit și au plecat și uneori chiar considerabile, cred că și-a arătat oarecum incapacitatea de a promova eficient România ca destinație și promovarea unei destinații nu se rezumă la broșuri și la logo-uri sau, dacă vreți, centre de informare. Este mai mult de atât și cred că coparticiparea și implicarea mediului privat este esențială. De unde și ideea aceea de organizații de management al destinației sau de inițial de marketing al destinației, dar managementul implică puțin mai mult, implică și dezvoltarea efectiv de infrastructură și dezvoltarea regiunii în sine într-un parteneriat public-privat. O să vedem ce se poate face, dar strategia, dacă vreți, de dezvoltare și de promovare a țării se bazează și pe acest concept și, bineînțeles, cu o parte importantă de finanțare pe care o sperăm și ne dorim din fondurile europene, se vehiculează de ceva vreme și în spațiul public acea sumă de 1 miliard de euro pentru exercițiul 2021-2027 pentru turism, cu care sper să facem niște lucruri care să rămână și care să dăm. Acum, în plus de acest lucru, apare industria filmului,
dacă va rămâne în brațele noastre, ceea ce eu cred că are o logică și cred că în momentul în care s-a decis preluarea schemei de la Comisia de Prognoză la Ministerul Economiei, nu-mi dau seama, sincer, unde ar fi putut să fie dată sau preluată și asta inițial m-a bucurat, astăzi îmi cauzează insomnii și astăzi o să durează de câteva luni, da? Aș prefera să vă văd la un pahar de vin vorbind despre destinații și despre turism și ce filme frumoase ați produs, decât să vă văd la televizor uitându-vă urât după noi. Da? Glumesc, bineînțeles, domnule Trăile. Eu cred că nu ne cunoaștem, repede, dar cu domnul Boncea și cu domnul Băsănescu avem un trecut glorios extrem de intens în primele luni și săptămâna acestui an. Cred că ne-am văzut mai des decât cu familiile noastre. Deci, revenind la povestea cu filmul, cred foarte mult că poate să fie un vector și cred că trebuie inclus în strategia de promovare a țării, mai ales că asta cred că a fost și ideea, știți mai bine decât mine, dar incentivul propus de către statul român este superior țărilor din jurul nostru. Și dacă am apucat bine să văd prezentarea anterioară, vorbeam de un 25% în alte părți. Mulțumesc foarte mult pentru intervenție. Sunt în Dar avem nevoie de ajutorul dumneavoastră, să știți. Adică în momentul când vom fi trecut această primă fază dificilă de armonizare, dacă vreți, a procedurilor, a așa mai departe, da? Care nu sunt rea voință, nici neapărat incompetență, cum spuneți dumneavoastră, neștiința nu e neapărat incompetență, da? Asta discutăm după ce va fi bine. Cred că va fi nevoie de ajutorul dumneavoastră să înțelegem exact care este metoda cea mai pozitivă pentru a promova destinații, pentru că eu așa o văd, a promova destinații prin industria cinematografică. Sunt convins că industria și membrii alianței, dar și industria în general va fi alături, pentru că întotdeauna și-a dorit să aibă un partener de dialog și unde să poată să contribuie. Și în acest, dumneavoastră știu că nu, din câte știu, nu sunteți un politician, ci veniți dintr-o zonă specifică și cu specialitatea de rigoare, dar în același timp ocupați o poziție de demnitar și în același timp sunteți într-o poziție în care coordonați un domeniu extrem de important. Întrebarea era... Iar această întrebare se va regăsi și către domnul Stamule mai târziu. În ce măsură credeți că putem să gândim un pact transpartinic care să asigure o continuitate și o predictibilitate pe niște zone majore de interes, cum este promovarea țării și implicit turismul, cu toate sectoarele care sunt conectate transversal la această viziune? Zâmbeam așa, nu știu că m-ați văzut râzând, dar cineva mi-a tăiat microfonul, mai că e ca la Parlament, o fi spus vreo prostie și m-a tăiat deja. M-auziți? Da, nu este... Okay, este... Perfect. Să știți că una din temerile mele principale la această întâlnire, păcat că nu este și Alexandra Gâteș, că vreau să o salut, n-am văzut-o de ceva vreme, teama mea era că o să mă puneți să vorbesc după domnul Stamule. Ceea ce nu este un lucru foarte ușor așa, pe de o parte cred că aș fi scăpat de o grămadă de întrebări. Atunci puteam doar să confirm sau să dau din cap așa, dar acum vă dați seama că aș lăsa partea macroeconomică și de gândire politică domnului Stamule, într-adevăr, a spus foarte bine, nu sunt un politician, cine știe, poate că învăț ce o să înceapă să-mi placă. Vreau să fac o precizare, eu mă ocup de turism, bineînțeles, sau încerc să mă ocup de turism în aceste timpuri delicate, dar mă ocup și de comerț exterior și de Invest Romania. Da? Și atunci am șansa oarecum să particip la întâlniri și să văd un pic, dacă vreți, interesul și apetitul pentru România ca destinație din mai multe puncte de vedere. Și independent de relația cu dumneavoastră, cu APF-ul sau cu ceilalți, să știți că îmi vin inputuri legate și de industria filmului și separat direct din anumite țări sau din anumite surse de producători. Ideea de continuitate. Eu cred că la un moment dat, este o speranță mea la cei 50 și ceva de ani, la un moment dat cineva trebuie să gândească la perenitate și continuitatea a unor proiecte, dacă vreți, de interes național. Și poate că una din problemele pe care le-am văzut în acești ani
în România a fost această lipsă de continuitate, este o părere pur personală, și faptul că și anumite proiecte bune nu au putut să fie continuate și duse la bun sfârșit. Am avut exact azi dimineața această discuție în Camera Deputaților, la Comisia de Servicii, unde am făcut o propunere tocmai de a avea niște discuții, dacă vreți, cu diferiți reprezentanți ai partidelor, tocmai pentru a gândi un proiect de lege care să nu fie dependent politic, dar să fie structurat și gândit pentru un bine comun, și anume turismul românesc. Sigur că anumite partide sunt, și vă dați seama că nu vorbesc despre Partidul Național Liberal, decât mai degrabă de partide din opoziție, mi-au reproșat că tocmai vreau să politizez această lege. Vedeți, fiecare nebun crede că este sănătos, eu am senzația că metrizez limba română și că sunt relativ clar. Dimpotrivă, am spus că tocmai trebuie să treacă de orice ce fel de idee politică. Deci eu cred că proiectele mari strategice pentru România ar trebui să fie văzute pe o durată, nu știu, indefinită când spun, dar să nu depindă de o voință politică. Că guvernul actual va avea șansa să poată implementa astfel de proiecte care să dăinuie și să schimbe radical fața României, Doamne ajută! De data asta eu eram fără microfon, îmi cer scuze. Mulțumesc foarte mult pentru intervenție, domnule secretar de stat. Domnule Tănase Samulă, v-am menționat puțin mai devreme și acum am să mă orientez cu întrebările către dumneavoastră. Momentan, unde se află din punct de vedere economic acest sector din industrie, adică cel audiovizual? Cel puțin din perspectiva dumneavoastră, care să zicem că prin poziția pe care o aveți în guvern, aveți și o imagine mai, un bird view, să spunem așa, asupra macroeconomic, cum s-ar spune. Și unde vedeți dumneavoastră în momentul de față sau cum se vede de acolo industria audiovizuală? Deci sunt mai multe elemente ale discuției. Mai întâi, istoria acestei scheme de film. Noi când am ajuns la guvernare anul trecut, am găsit această schemă la Comisia Națională de Prognoză, iar evaluarea noastră a fost că nu este locul ei la Comisia de Prognoză. Acolo era un fel de, la prognoză trebuie să fie statistician care să facă proiecții legate de creșterea economică a României și nu să avizeze scheme de ajutor de stat pe film sau scheme de ajutor de stat pe stațiuni balneoclimaterice. Asta era la Comisia de Prognoză. Atunci am avut o discuție cu industria și a fost o alegere între Ministerul Culturii și Ministerul Economiei, tocmai pentru că industriile creative în multe țări se identifică cu Ministerul Culturii, însă în România, neexistând un sector atât de dezvoltat, lumea percepe mai mult ca fiind o activitate economică. Încă nu este foarte clar unde să se poziționeze. Și în acest fel s-a luat decizia de a fi dusă această schemă de ajutor de stat la Ministerul Economiei, tocmai pentru a dezvolta acest sector economic și a crea un ecosistem care să aducă plus valoare în România. Și când spun de ecosistem, nu înseamnă doar producția filmelor subvenționate, ci și atragerea de investiții pentru a face studiouri în România și a crește capacitatea noastră tehnică de a dezvolta diferite produse audiovizuale. Din păcate, a venit această criză care a dat peste cap toate planurile și a și amânat multe procese. Și problemele pe care le avem astăzi sunt din mai multe perspective. Pe de o parte, există voință politică la nivelul aparatului administrativ. Ce faci? Cred că ar trebui să închideți microfonul domnului Pârjol, dacă îți faci bagajul. Ar trebui să închideți microfonul domnului Pârjol. Nu eu. Ok. Așa. Deci tocmai de aceea există o, deși dorința politică este și se cred că a fost și la cei de la PSD în momentul ce au dezvoltat schema și este și la noi de a menține această schemă și de a o dezvolta, la nivelul aparatului administrativ încă este o capacitate redusă a înțelegerii acestei scheme și de aceea trebuie să fie un dialog corect între autoritatea publică și industrie, tocmai pentru ca toți oamenii, de la cel mai simplu referent în minister până la directorii de direcții, să înțeleagă
impactul acestei scheme și efectul multiplicator al acestor industrii. De fapt, astăzi aici ne aflăm. Suntem la faza în care aparatul administrativ trebuie să înțeleagă exact ce implică această schemă și unde sunt beneficiile în România. Pentru că noi avem o cultură a statului în care există o frică uriașă ca statul să nu piardă niciun leu. Nu există o cultură de a investi. Pur și simplu nu n-a mai existat în ultimii 30 de ani și de aceea foarte mulți funcționari spun, păi, cum să dăm noi bani, că ce ne aduce și cum măsurăm ce ne aduce în plus. Și de fapt, asta este provocarea următorilor ani, să schimbăm paradigma astfel încât cetățenii să înțeleagă că atunci când, nu cetățenii, statul să înțeleagă nevoia de a investi în anumite zone care poate că într-o lună, două, trei, nu ți aduc un profit imediat, dar efectul multiplicator apare într-un an, doi, trei, de la imagine, la creșterea numărului turiștilor, la creșterea capacității de a produce lucruri sofisticate în domeniul autovizual în România și efectiv de a crea un ecosistem pe o industrie cu valoare adăugată ridicată. Viziunea mea este foarte clară, trebuie să susținem industriile creative. Industriile creative sunt industrii cu valoare adăugată ridicată și ne vor ajuta la dezvoltarea economică a României. Noi deja suntem într-o creștere accelerată, însă marele risc pe care îl avem este să intrăm în această middle income trap, cum au intrat foarte multe țări, efectiv nu au reușit să treacă la un nivel superior de dezvoltare și de aceea toată zona de IT&C, industrii creative, zona de economia mai avansată, trebuie să fie susținută de stat, pentru că de aici putem să creăm valoare adăugată care să genereze prosperitate. Asta este viziunea la nivel central și este un dialog intens pe care îl avem între Cancelarie și Ministerul Economiei, tocmai pentru ca să se creeze un grad de încredere la nivelul aparatului birocratic, astfel încât să dăm drumul și să funcționalizăm toate aceste scheme. Desigur că fiind o schemă nouă, au existat și există tot felul de reticențe din partea unora, tocmai pentru că încă nu se înțelege la maxim potențialul acestei industrii, dar eu sunt convins că există voință politică pentru a împinge această schemă și pentru a o funcționaliza și a o permanentiza în ecosistemul industriilor creative din România. Mai departe, vă dați seama, e nevoie de un transfer de cunoaștere, mai ales că industriile creative nu a fost o politică de stat pentru a le susține, deși este un domeniu care explodează la nivel internațional. Și mă bucur că cei din industrie s-au asociat și m-am întâlnit de mai multe ori cu ei, pentru că, în mod evident, au devenit o voce și guvernul stă de vorbă cu asociații. Atunci când intervii personal, este așa, pe individual, este mult mai greu să fie ascultat. Însă astăzi, în mod evident, au devenit o voce pe care o luăm în considerare și pe care o ascultăm. Și lucrurile se întâmplă. Ce mă bucur este că sunt și foarte perseverent și felicit pentru asta. Este aparent o luptă foarte grea, însă se avansează. Eu am susținut acest dialog și direct și indirect și le urez succes să continue în continuare cu felul lor de a fi, pentru că asta este, când încerci să schimbi un stat care nu e învățat să fie antreprenorial, prima senzație este că te lupți cu morile de vânt, însă ușor, ușor lumea înțelege prin presiune și politică și din partea business-ului, se schimbă procedurile și așa, de fapt, se educă un stat. Și nu trebuie să ne ferim să spunem acest lucru, pentru că lipsa de cunoaștere din aparatul administrativ este clară și trebuie să dezvoltăm aparatul administrativ și să facem transfer de cunoaștere pentru a înțelege noile provocări din peisajul economic internațional. De aceea, e în interesul tuturor, din punctul meu de vedere, ca această schemă să se funcționalizeze, interesul societății noastre să avem o industrie creativă puternică și sunt convins că avem resursele creative în România, mai ales că am văzut ce filme s-au produs și se produc, pentru a deveni un jucător relevant la nivel internațional. Acum, deci la Cancelarie este toată susținerea, premierul a transmis foarte clar că susține această schemă, a transmis că susține industriile creative tocmai pentru că aduc valoarea adăugată ridicată și pentru că ajută în mai multe direcții imaginea României. Suntem în faza tehnică cu toate frânele de rigoare cauzate de noul context în care suntem, cu această pandemie care a pus o foarte mare presiune pe toate aparatele publice, din toate ministerele, pentru că brusc au explodat, vă dați seama câte probleme au explodat și atunci când le livrez și o nouă speță pe care nu o înțeleg cei mai mulți,
apare o teamă care pe undeva e firească și e cauzată de lipsa de cunoaștere. De aceea e important să avem un dialog permanent cu industria, să înțelegem ce au făcut celelalte țări și să înțelegem în mod clar că din moment ce în Polonia funcționează aceste scheme și sunt crescute în continuare de către acele state, în mod evident aceste scheme generează plus valoare și bine plus valoare bugetară în mod evident, nu numai plus valoare ca imagine, adică se monetizează schemele. Și eu cred că noi trebuie să inventăm roata. Eu nu sunt filozoful unor chestii super inovative. Dacă funcționează ceva bine la vecinii noștri, trebuie să ne uităm să încercăm să aplicăm și la noi, mai ales că e o grămadă de locații și în orașe și în natură care pot fi foarte bune pentru filmarea unor producții serioase. Și așa se creează și o industrie și un grup de angajați care pot crește nivelul emisiunilor de la TV, nivelul producțiilor de orice fel, adică se creează un aparat și o tehnologie, se aduce o tehnologie care ne va ajuta ca la dezvoltarea societății noastre în general, crescând standardele întregii industrii de audiovizual, dacă ori. Deci este o chestie mult mai importantă decât ok doar să facem filme, ci să creăm un ecosistem care să ajute la dezvoltarea societății. Asta este părerea mea și așa cum știu și domnul Pârjol și toți ceilalți care sunt aici, eu am fost printre susținătorii acestei scheme și voi continua să fiu printre susținători și le transmit tuturor că perseverența și tenacitatea sunt cheia succesului în relația cu statul, pentru că altfel funcționarii pot extrem de complicați în dialog. Pentru invitație, dacă mai sunt întrebări. Este această ultimă întrebare pe care am lansat-o deja domnului Pârjol, dar o preiau și către dumneavoastră, vis-a-vis de un pact transpartinic care să asigure continuitate și predictibilitate pentru acest domeniu al turismului și de promovare care se evidențe. Cred că pe zona de industrie creative, deci noi susținem și am găsit și schema deja bine, cât de cât funcțională. Era la comisia de prognoză și deci nu cred că există vreo problemă pe zona aceasta. Eu cred că atât la noi cât și la celelalte partide va fi deschidere. Nu pot să vorbesc în numele altor partide pentru că nu este cazul, însă atunci când, deci noi proiectăm următorii 4 ani, cel mai probabil cu o guvernare liberală. Atunci când devine o schemă funcțională și funcțională în sensul că industria se dezvoltă, se creează ecosistemul și se creează o dependență față de o schemă, vă dau un exemplu, prima casă. Chiar dacă a fost făcut de guvernul Boc, nu a îndrăznit nimeni să anuleze prima casă. La fel poate fi și cu această schemă. Atunci când tu începi să produci constant, începi să creezi industrie, să ai locuri de muncă, să creezi plus valoare, chiar dacă se schimbă guvernul, nu se mai gândește nimeni să strice ceva ce funcționează și aduce beneficii pentru țară și pentru bugetul de stat. Tocmai de aceea, în următorii ani, trebuie să consacrăm această schemă, trebuie să o facem funcțională, ușor de înțeles și ușor de a înțelege beneficiile, iar eu sunt convins că dacă va merge câțiva ani și își va arăta eficiența, nu se va mai gândi niciun partid să o schimbe. Și până la urmă a fost inițiată de PSD și perfectată și va fi perfectată de PNL și făcută funcțională, astfel încât să câștige întreaga societate românească. Mulțumesc foarte mult pentru intervenția dumneavoastră și pentru această deschidere, evident, și din partea dumneavoastră și din partea domnului Pârjol. Mai departe, aș vrea să ne ducem către sectorul privat, către Andrei Boncea. Este producător de film cu experiență extinsă în conducerea unui dintre cele mai mari studiouri din România și a deschis propria lui companie Frame Films și are un interes deosebit pentru high-end productions cu precădere străine, dar este și în spatele unor seriale de succes realizate în România. Ca o primă întrebare, pentru că este și cea mai recentă producție, dar și despre care s-a vorbit la momentul respectiv, la începutul anului, în presă, dar mai mult încă nu, pentru că filmul încă nu este lansat și nu este încă finalizat. Dar ce am convins producătorii de la The Asset cu actorii Samuel Jackson, Michael Keaton și cu o distribuție atât de mare și cu un buget și cu un impact puternic asupra cheltuielor de la noi din țară să vină în România?
Bună ziua și vă mulțumesc. Vreau să mulțumesc domnului Stamule și domnului Bârjol că sunt astăzi în acest dialog cu noi. Și să vă spun câteva lucruri despre atât despre acest film, dar și o mică anecdotă despre cum văd eu, dacă vreți, impactul turismului legat de film sau al industriilor creative în dezvoltarea economică a unei țări și culturală. Că m-ați întrebat de The Asset, evident că principalul motiv pentru care au venit în România a fost schema aceasta de ajutor de stat, care este extrem de generoasă, așa cum este, cum a fost ea definită, este una dintre cele mai competitive scheme din Europa. Este o schemă care a apărut destul de târziu în țara noastră față de cam toate țările din jur, țări care în ultimii 15 ani, vorbesc de Cehia, de Ungaria, de Polonia și de curând de Lituania, s-au dezvoltat enorm în acest sector, tocmai pentru că au avut acest suport. Odată a apărut această schemă, sigur a fost un interes excepțional din partea foarte multor producători internaționali și a unor case de producție să vină în România. Sigur, acesta a fost un motiv pentru o producție de nivelul acesta, un film regizat de Martin Campbell, cel care a făcut două filme cu James Bond. Sigur că erau și alte criterii importante. Unul dintre cele mai importante era calitatea echipei de filmare și, evident, partea de locații. Sigur că în ceea ce privește calitatea echipei de filmare am avut acest noroc ca regizorul să fie extrem de mulțumit de nivelul nostru și de experiența pe care o au oamenii din echipele românești, însă evident că un aspect a fost și legat de locații. Filmul The Asset a fost un film dificil. Inițial trebuia să se filmeze jumătate în România și jumătate în alte țări, în Anglia și în Vietnam. Din motive care au ținut de buget, dar și de disponibilitatea actorilor și mai ales de faptul că am reușit într-un timp relativ scurt să facem un scouting îndelung cu regizorul, el a descoperit mult mai multe locații posibile pentru acest film, care, repet, se desfășura în alte părți decât se aștepta. În primul rând, faptul că orașul București este un oraș cu influențe arhitecturale franceze și la fel se poate spune, culmea, despre Vietnam, despre Saigon și alte orașe din Vietnam, unde există, dacă vreți, aceeași influență arhitectonică la început de secol. Culmea, sunt și câțiva arhitecți care au lucrat la începutul secolului în București și în Saigon. Și a fost o mare descoperire, de exemplu, să filmăm pe ceea ce se numește Pasajul Englez, undeva în centru vechi, să construim o scenă din Vietnam. Și jumătate din centrul Bucureștiului să devină diverse locații din Londra. Dar dincolo de chestia asta, aș vrea să vă spun un mic de această poveste, să vă spun că, de fapt, avem un brand mult mai important pentru ceea ce înseamnă film turism decât... și care a produs efecte economice mult mai mari decât, să zicem, Lord of the Rings în Croația sau alte exemple pe care le-ați dat anterior. Da? Și vă spun o mică anecdotă. În 2007, un regizor foarte important, Francis Ford Coppola, vine la București să facă un film după Mircea Eliade. Dintr-un oarecare întâmplare, am avut ocazia să îl însoțesc la o vizită pe care a vrut să o facă pe o mică insulă din Snagov, unde știți că există o mică bisericuță, unde există un anumit mormânt, se presupune. Da? Francis Ford Coppola a vrut să viziteze această bisericuță și a cerut să petreacă câteva minute singur în această bisericuță, ca să-i mulțumească lui Vlad Țepeș pentru faptul că i-a dat inspirație să facă acel film, vorbim de Dracula, care pentru Francis Ford Coppola, la jumătatea anului 90, când a fost făcut, a însemnat enorm pentru atât pentru
cariera lui, cât și pentru succesul lui ulterior. După cum știți, Dracula, care de fapt este un exemplu de brand născut nu atât dintr-o operă literară, cât mai ales din cele peste 100 de filme realizate despre acest personaj, a adus imens de mult succes în anumite zone turistice și cred că dacă cineva ar măsura efectul creat de acest brand, de acest produs, poate să realizeze ce potențial extraordinar avem în ceea ce privește producțiile de film care pot veni în România. Firește, acum suntem cu toți într-un moment în care este extrem de important pentru noi ca statul român să fie consecvent și să continue această schemă, pentru că altfel nu mai putem fi în niciun fel competitiv în zonă și în Europa. Însă ceea ce este important pentru noi, de fapt, ca producători, pentru mine, pentru colega mea, Iuliana, cu care am avut prilejul să realizăm împreună două filme importante. În 2004, cred, am participat la realizarea unui film francez care a fost nominalizat la Oscar. E vorba de Joia Noel, iar în 2007 împreună am reușit să luăm un premiu important la Cannes. Pentru noi ca producători și alături de noi în această alianță, în momentul ăsta sunt extrem de mulți colegi cu o carieră și o reputație extraordinară care, dincolo de rezultatele extraordinare pe care le-au avut cu filmele produse de ei, își doresc în continuare să facă această meserie și să-și dezvolte companiile și afacerile pentru ca să producă film românesc. În realitate, chiar dacă noi astăzi suntem în această poziție în care încercăm să aducem producții străine din afară, motivul esențial pentru care facem acest lucru este pentru că ne dorim să ne dezvoltăm capacitatea noastră ca producători de a fi competitiv internațional, nu doar din punct de vedere economic, cât mai ales creativ. Și cred că colega mea, Iuliana, poate să confirme acest lucru. Mulțumesc foarte mult pentru intervenție și ați vorbit de Dracula. O ultimă întrebare. Ce elemente din producția unui film considerați că aduce o contribuție mai mare la imaginea țării? Actorii de notorietate sau locațiile? Există o echitabilitate aici în distribuție? Ați atins un pic subiectul ăsta, dar eram interesat dacă puteți să mai dezvoltați. Sigur că știm cu toții că avem o țară foarte frumoasă, că avem foarte multe locații. Sigur că este important și cred că are un foarte mare impact ca să avem în producțiile noastre actori de renume. Dar sincer, cred că cel mai important lucru pentru noi sunt echipele noastre de filmare. Sunt oameni extraordinari care au crescut alături de noi. Știți, o echipă de filmare este o întreprindere foarte serioasă. Sunt sute de oameni care lucrează în fiecare proiect pe care îl facem și și avem norocul să avem niște oameni extraordinari care sunt ca profesioniști, se ridică la nivelul oricărui profesionist, specialist în această industrie de oriunde în lume. Și cred că acesta este cel mai important lucru. Mulțumesc foarte mult. M-aș întreba acum către un sector care poate până astăzi nu știu să fi fost neapărat asociat cu industria de film, dar cu siguranță există o relație tacită între cele două sectoare și mă refer între sectorul audiovizual pe care discutăm acum și sectorul hotelier. Iar aici, cu domnul Călin Ile, președinte al Federației Industriei Hoteliere din România, mă gândeam să vedem un pic această relație, cum a existat până acum și în ce mod s-ar putea dezvolta ea mai departe. De curând, având niște cifre din partea producătorilor, așa un pic empiric adunate, pe ultimii 2 ani, respectiv diferența de impact asupra nopților de cazare venite din zona producțiilor de film
și mă refer la această creștere de aproape de 4 ori aproape a cheltuielilor din zona hotelieră cu din partea producătorilor de film. Deci în organizația dumneavoastră, care este percepția vis-a-vis de acest sector? Bună ziua, bună ziua, Alex. Mulțumesc pentru invitație. Salut antevorbitorii mei care au atins multe puncte pe care doream și eu să le ridic. Mă bucur să mă întâlnesc atât cu domnul Pârjor cât și cu domnul Stamule în multe discuții privind poziționarea turismului, atât în această perioadă de criză, cât și pe viitor. În special, ne gândim la viitor. Sigur că salut inițiativa dumneavoastră de a vă uni și de a organiza astfel de webinare. Noi în ultima perioadă am privit cu invidie ce fac alte țări și ce rezultate au în această legătură dintre industria ospitalității și industria producătorilor de filme. Ne uitam cu invidie la Noua Zeelandă, la Croația, la Irlanda, la Ungaria, la Cehia, vedeam ce fac și încercam și noi să stimulăm oarecum de la distanță această industrie, pentru că efectele ei asupra noastră sunt incontestabile, au fost amintite de toți antevorbitorii mei. Cifrele nu pot fi combătute. Dacă 6% din turismul Noii Zeelande i-a adus doar de Lord of the Rings, făcând o paralelă cu numărul de turiști străini care vin în România undeva la 3 milioane și imaginându-ne un 6% adus doar de un film, am putea vorbi de 180.000 de oameni veniți doar pentru un film. Vă dați seama că visăm la așa ceva și ne bucurăm că cineva încearcă să abordeze și veți avea în industria noastră un partener pe termen lung. Pentru că, așa cum spunea domnul Pârjol, asta se poate face. Poziționarea industriei filmului și a industriei ospitalității se poate face doar în parteneriat public-privat cu autoritățile și cu mediul privat. De ce spun asta? Pentru că vorbim de acea continuitate necesară în abordarea politicilor publice. Prezența mediului privat în astfel de asocieri va contrabalansa schimbările politice foarte frecvente în România și foarte antagoniste, aș spune, în abordare. Deci e vitală prezența mediului privat în susținerea unor astfel de inițiative. Acum, dacă mă întrebați mai departe ce înseamnă și ce abordare are industria hotelieră față de producătorii de film, îi așteptăm cu brațele larg deschise. Nu vă ascund faptul că în discuțiile noastre cu hotelierii din membrii în federația noastră primesc deseori întrebări dacă această schemă va fi de cash rebate sau de incentive, cum vrem să-i spunem, va fi susținută, pentru că ei așteaptă cu nerăbdare, ei au într-adevăr puține exemple din trecut, dar le au și stăruie în mintea lor influența benefică. Chiar și eu personal, în hotelurile pe care le-am condus, am avut parte de astfel de echipe de filmare venite să facă un anumit proiect într-o destinație sau alta. Și e clar că forma asta de turism aduce niște lucruri esențiale pentru noi. Aș spune că această formă de turism nu are neapărat o sezonalitate, nu se concentrează pe vârf de sezon. Eu, de exemplu, când lucram în Constanța, am avut o echipă de filmare în luna ianuarie. A fost extraordinar. Deci nu putem vorbi de sezonalitate. Pe urmă, bugetele alocate de aceste echipe sunt consistente. Nu sunt chiar la negocierea la sânge a tuturor condițiilor, pentru că sunt anumite personalități care au nevoie de anumite condiții. Sunt oameni obișnuiți cu călătoria în întreaga lume și, paradoxal, deși în media se vehiculează că tarifele în industria noastră sunt mai mari decât în alte zone, realitatea o demonstrează că încă tariful mediu de cazare din România e mult mai mic față de tariful mediu de cazare din Europa. Sigur că sunt excepții de care lumea, media în special, se agață și le vehiculează necontenit, dar eu n-aș lua în calcul excepțiile, ce m-aș duce pe un tarif mediu. Un alt element extrem de pozitiv de care tot am vorbit este cel de imagine pe care ne-o duce o asociere între industria hotelieră și industria producătorilor de film. Atât imaginea la nivel macro, de care am tot povestit și ce implicații poate să aducă asupra unei destinații, branding de destinație și chestiuni de acest gen, dar și o imagine în rândul angajaților noștri. Le dă o motivare
suplimentară. Vă dați seama că, așa cum spunea, e motivant, e stimulativ să poți să-l servești pe Francis Ford Coppola, să spunem, sau pe Nicolas Cage. Pentru angajații noștri e un factor motivant extraordinar. Mă amintesc când eram la Constanța și am avut acea echipă de filmare, tot pe Francis Ford Coppola l-am avut. E una din amintirile mele extraordinare când dumnealui a coborât după două zile de stat în hotel și mi-a spus: eu sunt italian, aș putea să intru eu în bar să-mi fac propria mea cafea. A fost următoarele două săptămâni când a stat în hotel și intra în bar să-și facă propria cafea, vă dați seama cum se uitau ceilalți clienți și mă întrebau: e chiar Ford Coppola? Deci aceste elemente de imagine internă la nivel micro sunt extraordinar de importante pentru angajații din industria noastră. Noi ca federație, de când eu am preluat conducerea federației, ne-am axat pe două priorități extrem de importante, zicem noi. Una e partea de educație, pentru că aveam acea și încă avem o problemă cu calitatea și cu cantitatea forței de muncă. Și a doua prioritate, sau ce ordine vreți să o luați, că nu e una mai importantă decât cealaltă, era partea de promovare. Pentru că avem un decalaj extrem de mare între ceea ce oferă România și imaginea, percepția față de aceste valențe turistice cu care vine România. Și partea de imagine a devenit constant, partea de promovare a devenit constant prezentă în mesajele mele. În decembrie, la o primă întâlnire făcută de Concordia, Confederația Patronală, cu premierul, a menționat nevoia, necesitatea unui program de imagine al României. Nu există astăzi un program structurat pe care Guvernul României să-l propună pentru o imagine externă. Sunt diverse tentative disparate, dar un program consistent nu există. Și prin Coaliția pentru Dezvoltare României am susținut acest demers în desele întâlniri pe care le-am avut cu Guvernul. Și când spun nevoia aceasta de imagine, nu mă refer doar la industria noastră, a turismului. Toată lumea percepe ca și oricum subiectiv și caută avantaje doar pentru industria noastră. Acest vector de imagine, acest vehicul de imagine, dacă ar fi pus în valoare, ar aduce beneficii întregii economii românești. Am vinde mult mai bine, am exporta mult mai bine, de la mașini până la apă, la un preț mai bun, ar fi mai cerute produsele noastre. Am avea o atracție mai mare a forței de muncă pentru România. Am avea investiții străine, ar veni mai bine dacă imaginea României ar fi potrivită. Am văzut că avem și cadre universitare prezente ca participanți. Am putea atrage studenți să vină în România mult mai ușor dacă destinația România ar avea o altă imagine. Și multe, multe avantaje și sigur și am putea atrage mai ușor turiști străini să vină în România. Pentru că cifrele pe care noi le înregistrăm astăzi din punct de vedere a incoming-ului sunt ridicole. Adică o țară cu potențialul României să facă doar 3 milioane de turiști străini este inadmisibil și trebuie să ne mobilizăm cu toții. Nu spun astăzi, anul ăsta, pentru că e un an de criză, dar de la anul încolo trebuie să ne mobilizăm să schimbăm această realitate tristă. Și salut aici eforturile pe care împreună cu domnul Pârjol le facem cu Răzvan în a coagula strategia de care povestea dumnealui plecată de la studiul Băncii Mondiale și care într-adevăr e o strategie bună, cu propunerile venite din rândul industriei într-un document propus de Alianța pentru Turism, care, din câte am înțeles, ar fi inspirat și Alianța Producătorilor de Film și mă bucur acest lucru să fac acest demers. Deci documentul de care vă spuneam, Soluții de Organizare și Susținere a Turismului Românesc, mai pe scurt SOS Turismul Românesc, prevede că promovarea reprezintă o condiție esențială pentru a crește aceste cifre de care vă spuneam că sunt prea mici. Deci toată deschiderea industriei noastre pentru a susține industria producătorilor de film și chiar mă bucur că din partea noastră a venit o propunere să facem un parteneriat pe care îl voi susține cu tărie. De fapt, am obținut acordul bordului federației noastre și suntem pregătiți să lansăm și public. Vă mulțumesc și aștept eventuale întrebări din partea noastră. Mulțumesc foarte mult pentru comentariile dumneavoastră. Și acum aș vrea să mergem, să alunecăm un pic în alt sector, în cel bancar.
cu doamna Elena Ionescu, director Divizia Fonduri Europene Libra Internet Bank. Noastră am mai avut ocazia să interacționez în câteva ocazii datorită unui produs bancar specific. De altfel despre cel care menționa și Teodora mai devreme, dedicat, un fond de garantare dedicat sectorului cultural creativ. De unde e interesul dumneavoastră pentru această zonă audio-vizualului și este vorba de un potențial identificat? Bună ziua! Mulțumesc mult pentru această invitație și vreau să spun că a fost o bucurie pentru mine să ascult tot ce s-a vorbit până acum, mai mult atât prin prisma ceea ce s-a spus, cât și prin prisma energiei pozitive pe care am simțit-o și mă simt relaxată acum să vorbesc și eu despre ceva în plus care poate să ajute acest proiect, care văd că are susținere din toate zonele, atât și politică și din mediul antreprenorial și venim și noi, n-aș zice tot sistemul bancar, aș zice noi, Libra Internet Bank, venim cu un program și cu un interes care a fost cumva indus. Nu ne-am gândit noi dintr-o dată industriile creative să vedem ce este cu ele, ci cumva văzând că există interes la nivelul Uniunii Europene prin Fondul European de Investiții de a stimula acest sector, ne-am aplecat asupra lui și am încercat să căutăm date, să facem studii de piață, să vedem ce este acolo, ce găsim noi ca și interes pentru noi, ca de, fiind de interes pentru noi de finanțare. Și am rămas plăcut surprinși că cifrele pe care le-am găsit noi la 2015, că de atunci am început noi să studiem un pic mai mult, 2015-2016 și în 2017 am început să lansăm, am lansat acest program, arătau lucruri despre care știam mai puțin și anume cât de interesante și din punct de vedere economic cât de, ce potențial au toate industriile din acest sector care conțin pe lângă audiovizual mai multe și IT-ul și arhitectura, tot ce are legătură cu creativitatea și cu dreptul de proprietate intelectuală. Văzând acest potențial, ne-am făcut așa cumva curaj, lăsând la o parte lipsa de experiență în a finanța acest proiect pentru că aceste industrie, pentru că era cu totul ceva nou, am zis, hai să vedem despre ce este vorba și am accesat acest program de garantare care cumva ne-a dus în acest sector și ne-a forțat să ieșim din tiparele finanțării clasice, din sistemul bancar și să înțelegem cum să finanțăm creativitatea, ce înseamnă această creativitate și cum o evaluăm. Sunt multe aspecte pe care le-am descoperit ulterior. La început am fost extrem de entuziaști că lucrurile vor merge bine. Chiar au mers bine, deși puțin mai greu la început. Pentru a înțelege sistemul, am inițiat întâlniri cu mai multe persoane reprezentative pentru zona audiovizuală, pentru că aici cu adevărat era cel mai important să înțelegem cum funcționează. Restul industriilor le mai întâlnisem pe parcursul activității noastre, nu era ceva cu totul și cu totul nou să finanțăm, nu știu, o editură sau o firmă de arhitectură sau un artist. Puteam să înțelegem mai bine, pentru că lucrurile acolo sunt puțin mai palpabile, să spunem, prin prisma analizei financiare pe care eram noi obișnuiți să o facem. Discutând cu toți acești reprezentanți și văzând nevoile lor, am identificat cam cum am putea noi să ne adresăm acolo. Și pot să spun că a fost și din partea lor la început puțin mai dificil să înțeleagă ce înseamnă un credit care este garantat de un fond de investiții diferit față de fondul nerambursabil sau de o schemă gen de ajutor de stat gen cash rebate. Cel mai bine au început să apară sau cel mai mult au început să apară proiecte și cereri din partea clienților după lansarea acestei scheme de ajutor de stat pe care și noi am studiat-o până am înțeles-o. A fost o călătorie îndelungată și, într-adevăr, pe parcursul acestei călătorii, Alex, am colaborat și ne-am întâlnit. Avantajul accesării acestui program pentru bancă a fost că ne-a oferit un instrument tehnic foarte bun și foarte profesionist de a înțelege cum funcționează sistemul și ce nevoie are sistemul de finanțare. A fost un program de capacity building numit, în care un consorțiu Deloitte și Cheia, prin Teodora a fost și ea cu noi alături atunci, în timp de 2 zile,
un workshop la modul propriu în care am pus mâna pe pix și hârtie și am luat de la zero ce înseamnă sectorul industriilor culturale și creative în general, dar ne-am axat pe zona audiovizuală pentru că acolo, într-adevăr, spuneam, aveam nevoie de input și de know-how. Am văzut atunci cifre recente, studii recente făcute de acest consorțiu de consultanți în care am văzut dimensiunea pieței în Uniunea Europeană și în România. A fost un studiu foarte aplicat. Am solicitat atunci să vedem ce se întâmplă în România, dincolo de Uniunea Europeană, pentru că aici trăim și aici ne adresăm clienților noștri. Și am înțeles atunci... Da, Alex. Scuze, vreau, apropo de ce ați înțeles în urma tuturor acestor discuții, ar fi interesant să înțelegem un pic ce câștig ar avea sistemul bancar de pe urma finanțării acestui sector. Păi, este odată faptul că își cresc portofoliul de credite, da? Pentru că poți acorda aceste credite care sunt garantate, poți accesa o nișă nouă care este neexploatată în acest moment și care, din toate cifrele care reies în prezent, este un motor de creștere și poate fi, depășind această criză care a afectat și alte sectoare, nu doar acest sector. Dincolo de asta, este un capital de imagine foarte bun, pentru că atunci când îți asociezi numele cu proiecte cu o vizibilitate atât de mare cum sunt filmele, ajungi până la, nu știu, viitorii tăi clienți, la liceeni, la, nu știu, ajungi la sectoare de, la segmente de clienți la care nu te-ai gândit. Și riscul finanțării acestui sector este mic, dat fiind faptul că ai garanția de la Fondul European de Investiții, dar pe lângă asta și mai presus de asta este calitatea extraordinară de bun platnice a acestui sistem. Sunt oameni cu, nu știu, un caracter deosebit și nu își permit să vină și să... Deci nu știu vreunul să fi cerut credit și să-l fi luat și să-l fi semnat dacă n-a avut încredere că până la capăt că iese. Deci cred că e un câștig pe multe planuri și pe planul hard, da? Volum de credite, dobânzi, profitabilitate, dar și pe partea soft ca imagine și ca perspective de clienți noi, să zicem. Nu mai spun că și angajații, știți că în prezent angajații se uită la mult mai multe lucruri când își aleg angajatorul dincolo de salariu. Se uită la imaginea lui, cu ce se asociază, cu ce proiecte și pe CSR la fel. Deci cu cât ești mai vizibil în zone din acestea creative, cu atât atragi oameni de o calitate, angajați de o calitate foarte bună. Și îi motivezi și pe cei pe care ei, așa cum spunea și domnul Călin Ile mai devreme, și angajații din sistemul bancar, colegii mei, când finanțează un astfel de proiect, sunt extrem de entuziași față de oricare alt proiect pe care l-ar face, pentru că intră în contact cu persoane, după cum vă spuneam, care vin așa cu o energie foarte bună. Mie însă mi-mi face plăcere când mă întâlnesc cu ei, pentru că te schimbă total perspectiva. Și cred că undeva este la mijloc, e comun și e bine și pentru ei că noi venim cu partea asta mai pragmatică. Uite, cum punem cifrele și ei vin cu partea creativă. E o colaborare care nouă ne place foarte mult. Și pe scurt, pentru că am menționat, a fost tot menționat mai devreme, dar oricum este evidentă situația în care ne aflăm în momentul de față din cauza crizei sanitare, vedeți sistemul bancar să fie un partener atât audiovizual cât și turismului pentru o dezvoltare mai durabilă? Există o oportunitate aici? Să știți că noi pe ambele direcții, înainte de criză, lansaseră colegii mei cu hotelurile, aveau un proiect foarte important, interesant și noi la fel cu industriile creative. Acum știți că toată lumea se uită de la o zi la alta. Cum apar cazurile de COVID, ne uităm și noi ce industrie, ce s-a mai întâmplat. Deciziile, să știți că se iau, cred că de la o săptămână la alta, încotro și ce finanțăm și cum finanțăm. La momentul ăsta, cred că prudența este un cuvânt la ordinea de zi, însă nu reticență, da? Adică nu spunem nu din start la, nu știu, o anumită zonă, ci ne uităm proiect cu proiect cât de viabil sunt mai multe lucruri care se iau în calcul, însă vă spun că este foarte greu să spui de azi până săptămâna viitoare ce se mai întâmplă sau ce urmează să mai facem. Însă da, suntem deschiși la oportunități de finanțare acolo unde considerăm că sunt riscurile nu atât de mari în perioada următoare. Eu personal, acum dacă îmi dați voi, eu sunt o persoană mai optimistă așa și mai pozitivă și aș putea să spun că
nu cred că, nu știu, nu ne vom reveni niciodată. O să dureze câteva luni și după aceea toată lumea, știi, ca firul ăla de iarbă care răsare prin asfalt pe acolo și face el drum și iese. Deci eu zic că lucrurile vor fi bine și până la urmă asta e jobul nostru, să credităm și să facem afaceri cu riscul. Deci probabil că în scurt timp se vor relua lucrurile. Da, mulțumesc foarte mult, bine. Inclusiv pentru optimism, pentru nota aceasta, da, de optimism din final. Și avem în finalul acestei discuții, o avem pe Iuliana Tarnovețchi, este producătoare de film cu o lungă experiență în domeniu, este specializată în mod deosebit pe producții străine și atragerile lor în România, dar experiența ei de până acum implică o varietate foarte mare de proiecte. Ce înseamnă de fapt o producție de film? Adică unde se duc banii? Pe ce sunt cheltuiți? Bună ziua, mulțumesc frumos pentru invitație. Călin, îți mulțumesc pentru special ție, pentru tot suportul de-a lungul anilor. Foarte multă încurajare am primit din partea ta încă dinainte de a se vorbi de cash rebate în România, când îți spuneam că ar trebui să promovăm țara și să avem un film office și multe alte lucruri pe care noi le-am tot discutat și a fost cumva ideea ta să meargă acest program către turism. Îmi vine să-ți pun în brațe acum și rezolvarea problemelor. Sincer, da? Da, ne-am organizat într-o alianță a producătorilor. Este o alianță care există, e funcțională, exista și înainte. Noi am făcut doar o schimbare de denumire. Suntem 34 de companii active în această alianță, pe care o reprezint cu mândrie și succes, cel puțin în această perioadă, alături de colegii mei. Da, vom mai apărea în spațiu public, pentru că consider că avem o misiune în momentul ăsta să explicăm cine suntem, de ce suntem, cum facem, cât facem, ce am făcut până acum și cât putem să facem de acum încolo pentru economie, pentru turism și pentru toți oamenii din spatele nostru față de care suntem direct responsabili să facem cumva în parteneriat cu statul ca lucrurile astea să funcționeze pe termen mediu și lung. Acestea fiind spuse, filmul este o investiție. În primul rând este o investiție a producătorului care adună banii, care îl produce, îi cheltuie într-un buget, da? Îl vinde, vrea să facă profit și vrea să-l facă pe următorul. În momentul în care cheltuie banii, toți banii respectivi, indiferent de locul unde decide să facă producția respectivă, se duc în economia acelui loc, da? Să presupunem că cineva vine și vrea să filmeze în România, cum au filmat cu mine Killing Eve, cum au filmat cu Andrei Diaset, cum au filmat cu alții colegi de-ai noștri filme care vor apărea și veți fi uimiți de calitatea producției și a ce o să vedeți în filmele respective. Ei când aleg să vină, da, într-un anumit loc, o fac pentru un cumul de factori. Nu este doar pentru cash rebate, nu este doar pentru România, nu este doar pentru experiența producătorului, care trebuie să fie într-adevăr outstanding, ca ăla să îndrăznească, să-și pună milioanele de euro în mâna unui producător din România, da? Deci noi garantăm și riscul pe care ne-l asumăm când atragem aceste producții este enorm. Eu nici nu înțeleg câteodată de unde avem curaj și eu și Andrei și Carmen și Cristi și toată lumea să venim și să spunem da, vin în România, că se poate. Dacă vin în România, ăsta înseamnă să vii să-ți cheltui milioanele aici. În momentul ăsta când avem partener statul, lucrul ăsta trebuie să se transfere în risc și responsabilitate și acolo. Și astea fiind spuse, noi rămânem în poziția de parteneri și suntem dornici să fim întrebați, da, în baza experienței antreprenoriale pe care o avem, ce soluții pot fi găsite să deblocăm situația. Banii se duc așa. Dau un exemplu simplu, simplu, simplu. Costă un film $100, avem un cash rebate de $35 pe care trebuie să-i dăm după ce toate cheltuielile s-au întâmplat, da, pentru că este un stimulent economic. Și presupui, da, că investiția este de $65. Banii se cheltuie într-o perioadă extrem de scurtă de timp,
se aruncă în economie, efectul de multiplicare demonstrat și măsurat în alte țări, adevărat, unde programele au fost lăsate să funcționeze pe mai mulți ani de zile, începe de la 2 și crește până la 12 dolari în economie. Da? Anglia este undeva între 8 și 12 în funcție de produs la o liră cheltuită. Da? Filmul este ca o, ce să zic, ca un șantier care produce, construiește, nu știu ce să zic, un cartier rezidențial. Cheltuie bani în catering, cheltuie bani în foarte mult în turism. Aproape 15% din costul de producție al unui film se duce în servicii, turism, horeca, catering, transport. Da? Deci 15%, imaginați-vă la un buget, da, care are, să zicem, 10 milioane, ce înseamnă 15%, și vă spun eu că un buget de 10 milioane se cheltuie în maxim 6 luni de zile. Cam ăsta este impactul. Apoi sunt toate celelalte firme cu care un producător trebuie să lucreze, să le angajeze și să dezvolte pe orizontală, da, aceste contracte și servicii. Oamenii ăia, la rândul lor, au angajați, plătesc taxe și impozite, își capitalizează poate profitul, își închiriază, își vând, își iau echipamente, mai departe banul se rostogolește în economie. Deci cam asta face un film când se întâmplă. Dincolo de asta, bineînțeles că intervine aspectul de promovare. Noi întotdeauna râdem în România că într-adevăr suntem puțin producători, suntem această mână de producători care reușim și ne străduim și de ani de zile promovăm România cum putem noi, să aducem proiecte în România. Și întotdeauna ne întreabă producătorii străini, de ce aș veni să lucrez cu tine în România? Și răspunsul meu este invariabil, pentru că eu nu-mi permit să dau greș. Nu am această opțiune. Eu lucrez fără opțiuni în România. Trebuie să-mi iasă. Și de foarte multe ori, de 99,9% din cazuri, ne iese tuturor să facem treabă bună, să atragem aceste investiții și să ne atașăm numele de niște proiecte care vorbesc despre România atunci când sunt puse pe marele ecran. Și cred că ce îmi doresc foarte tare este ca statul să ne folosească, să înțeleagă că ne poate pune la muncă pentru că ne dorim să fim puși la muncă în ceea ce știm să facem cel mai bine. Să vindem servicii, să creăm content unii dintre noi, dacă intrăm și în zona în care suntem foarte buni unii dintre noi, creatori de content, și ne dorim să facem asta, să vindem România prin imagini și să contribuim cu tot ceea ce facem la această creștere economică de care România are nevoie în acest moment. Ca să revenim un pic și la, adică să controlăm un pic impactul asupra turismului, dar mai mult ca o opinie personală, credeți că ce se vede pe ecran poate să inspire publicul sau și să experimenteze locurile ce apar pe ecran ca simpli turiști? Așa, categoric. Categoric. Pot să-ți spun că, de exemplu, la filmele sau la serialele care au ajuns extrem de renumite, cum a fost cazul pentru noi, din fericire, al serialului Killing Eve, care vine cu drag în România, iar producătorii mi-au scris, și tu, Alex, știi că ți-am citit, că ei, pentru ei România este cea mai folosită locație în afara UK-ului. Da? Deci s-au întors de-a lungul anilor aici pentru că se simt bine, le place țara, e diversă, fac lucruri. La primul serial, la primul sezon, unde nu cunoștea nimeni, n-avea nimeni habar, mergeam incognito pe unde puteam și așa mai departe, a trebuit de data aceasta, datorită fanilor, paparaților și așa mai departe, să luăm măsuri sporite de securitate pentru actori și să protejăm zonele, pentru că în momentul ăsta, pe oriunde se filmează acest serial, există fani care își cumpără bilete, își programează vacanțe fix în perioada în care se filmează și vor să facă poze și să
Fenomenul ăsta, pe care noi l-am cunoscut acum, da, în cazul acestui serial, evident că se întâmplă și s-a întâmplat cu toate marile producții pe oriunde s-au dus, da? Să nu uităm ce a însemnat, cum îi spune, Braveheart. Da? Deci turismul a crescut fantastic după Braveheart în zona în care în zona în care s-a filmat, sau ce a însemnat filmul Troia pentru Turcia, a dus o creștere cu 72% în perioada următoare a turismului. Deci fenomenul de impact în turism, de screen turism, este măsurabil în momentul ăsta. Și este evident că oamenii vor să meargă unde s-a filmat Star Wars, da? Și evident că vor să meargă unde oamenii trăiesc în poveștile alea. Filmul este entertainment, te transpune într-o poveste. Azi se poate călători, mă rog, nu azi, în curând sperăm. Vrei să te duci în locurile alea pentru că ți oferă, dincolo de experiența de a vizita niște muzee, te duci și calci pe urmele personajelor tale din poveste. Ești parte din fenomenul ăla, ești parte din povestea aia, ai ce să le povestești copiilor tăi mai departe. Și tot așa, da, deci impactul este major, imediat, măsurabil. Și Călin știe foarte bine lucrul ăsta, noi am tot discutat despre asta, există studii. Noi o să punem la dispoziție chiar și la finalul acestui webinar prezentarea pe care am făcut-o pe screen turism și care exemplifică cu cifre și cu imagini frumoase tot ce spun eu acum. Mulțumesc foarte mult. Deci, dacă ar fi să tragem o concluzie, un viitor pe care de altfel ar trebui cumva să ne-l imaginăm într-o lume sigură din punct de vedere al sănătății noastre, am avea nevoie de un mod structurat prin care toate părțile implicate să colaboreze și să aducă contribuția pentru a crește într-un mod durabil și sustenabil imaginea țării cu toate implicațiile ei conexe. Și apreciez că în urma acestei discuții toată lumea este pe aceeași lungime de undă și cu atât mai mult proactiv implicată într-un astfel de proces. Mulțumesc fiecăruia dintre dumneavoastră pentru prezența din această după-amiază. Nu dau seama dacă în momentul de față avem vreo întrebare din partea celor care sunt prezenți. Cred că mai putem să stăm 2-3 minute să vedem dacă există vreo întrebare. Dacă nu, cu siguranță fiecare dintre noi este, și fiecare dintre dumneavoastră este disponibil să fie contactat și să poată să suplinească cu informații suplimentare. Dacă credeți că în final ați avea o propoziție care să zicem așa, un takeaway al acestei discuții, cred că ar fi benefic dacă puteți să adresați o singură propoziție care să rămână în concluzia acestei după-amieze. Domnul Pârjol, că vă văd, v-am văzut puțin mai devreme și am început dumneavoastră și așa că încep tot cu dumneavoastră și acum. Scuze, să știți că am tot venit și plecat, dar am cam auzit ce s-a povestit. Într-o propoziție, ca să putem să... E greu să știți, eu am greu cu o propoziție așa, trebuie să știți, mi-e foarte greu. Vreau să vă asigur de faptul că, în pofida aparentelor greutăți, incompetențe, cum le-ați numit, trăiri negative, v-aș spune o singură frază, așa, e pur si move, da? Lucrurile avansează și se mișcă și eu sper că repede, asta va fi mai repede decât partea inițială de plăți, din păcate, vom debloca viitorul, ceea ce este esențial și pentru dumneavoastră, dar și pentru noi. Și sper să fi
găsit cât de curând această viteză de croazieră, da? Într-un domeniu necunoscut, preluat cu bucurie și cu entuziasm, nebănuit de a fi atât de încâlcit funcționărește și birocratic. Dar nu știu dacă doamna Ionescu a fost persoana care, sau doamna Târnoveți, dar cred că doamna Ionescu a fost una dintre ultimele vorbitoare extrem de pozitive și optimiste și cred că are dreptate să fie așa. Mulțumesc foarte mult. Dacă tot v-a pasat mai departe doamna Ionescu într-o notă pozitivă, o propoziție. E greu pentru mine într-o singură propoziție, de obicei intru în detalii și îmi place să-mi exprim pozitivismul atât prin gesturi și mimică, cât și prin cuvinte. Rămân în nota pozitivă și zic să scăpăm cu bine toți de toată treaba asta și rămânem deschiși în continuare. Proiectul este în derulare, putem acorda finanțări acestui sector, credem în el și ne dorim să continuăm să creștem expertiza pe care am dobândit-o până acum. Domnule Ile? Eu cred că din aceste discuții am desprins că trebuie să fim perseverenți, trebuie să fim optimiști și nu în ultimul rând trebuie să activăm cât mai mulți factori care pot ajuta. De exemplu, mediul economic ar trebui și el să realizeze ce mare efect îl poate avea o imagine pozitivă a României și implicarea lor într-un astfel de proiect ar ajuta, pentru că nu putem lăsa toată presiunea pe umerii statului, trebuie să ne implicăm și noi mediul economic în a susține astfel de proiecte. Deci perseverență și optimism. Mulțumesc. Iuliana? Încredere. Încredere, în primul rând, că fără încredere e greu să-ți aduni energiile și e greu să construiești. Încrederea trebuie să vină din tot ceea ce facem zi de zi, de cum exprimăm o idee, de cum organizăm viitorul și încrederea asta, într-adevăr, trebuie la un moment dat să ducă la rezultate imediate. Aș vrea să spun că putem să trăim cu optimism doar în țara asta. Nu. Aș vrea să spun că putem să trăim doar cu încredere. Nu. Trebuie să avem un plan de acțiuni și trebuie să ne ținem de el și trebuie să facem lucrurile să se întâmple repede, structurat, organizat, cu optimism și cu încredere. Andrei, mulțumesc, Iuliana. Singurul lucru pe care pot să-l spun este că nu vă puteți îndoi de noi că vom fi în continuare perseverenți în ceea ce privește rolul nostru în această economie și dorința noastră de a face această industrie să funcționeze și să aducă rezultate atât economice cât mai ales în ceea ce privește produsele culturale pe care putem să le realizăm. Teodora, tu ai un scurt takeaway? Mulțumesc, în primul rând, pentru... Mă bucur că am luat parte la aceste intervenții și mă bucur să văd că există acest optimism și încredere și în România și voință politică, de altfel, pentru dezvoltarea industriei și toate implicațiile pe care aceasta poate să le aibă pentru România în general. Eu, din punctul meu de vedere, eu urmăresc cu foarte mare interes și de la nivel european ce se întâmplă în România, în acest domeniu, evident, și mi-ar plăcea să văd cât mai repede și structurat, cum s-a mai zis deja, niște rezultate care să dea speranțe pentru mai mare dezvoltare. De aceea mă bucur că am luat parte la seminar, pe de altă parte, să văd un pic cum să iau pulsul, cum ai venit, cum stau lucrurile și cum, care este dorința de creștere. Mulțumesc! Bine, mulțumesc foarte mult, mulțumesc pentru că ați fost prezenți în această discuție, că ați contribuit atât de activ și de dinamic, mulțumesc pentru optimism, mulțumesc foarte mult și celor care ne-au urmărit și așteptăm cu drag la următoarele webinarii la Institutului Aspen România. Să vedem ce ne așteaptă pe mai departe. La revedere! Mulțumim și noi! La revedere! Revedere! O zi bună!